Astăzi trecem în revistă cele mai importante cărți din care poți învăța programare. Atât bazele ei, cât și cele mai importante principii pe care le vei referenția pe tot parcursul carierei. Ți-am stănit curiozitatea? Hai să vedem cărțile. Salut, dacă ești pentru prima dată pe canal, eu sunt Viorel. Lucrez în IT de peste 18 ani și am făcut canalul ăsta ca să ajut oameni ca tine să găsească drumul către o carieră în IT sau dacă au deja una să-și o îmbunătățească. Și prin IT aici mă refer fie la front-end development, fie la back-end development, fie la UI și UX design, fie la marketing, project management, testing, leadership și așa mai departe. Cărțile pe care ți le voi recomanda astăzi îți vor fi utile indiferent de ce limbaj vei alege să folosești. Fie că e C, C++, C Sharp, JavaScript, Java, Python, Go, Rust și așa mai departe. Sunt practic cărți destul de agnostice de limbaj. Există câteva excepții și îți vei da seama de excepțiile astea în momentul în care descriu cartea sau din titlu, dar în mare parte ele te vor ajuta indiferent în ce vei programa. Așadar, hai să începem lista. Prima carte este Introduction to Algorithms de Thomas Corman, Charles Leeserson, Ronald Rivest, Clifford Stein, ediția a treia, neapărat. Există cărți despre algoritmi care fie sunt foarte riguroase și incomplete, fie sunt stufoase, dar neorganizate. Cartea asta e considerată Biblia algoritmicii. Este folosită în facultăți de profil ca manual de studiu și una din cărțile la care te vei întoarce mulți ani de zile pe parcursul carierei tale ca să referențiezi tot felul de tehnici și de algoritmi de care probabil vei avea nevoie în momentul în care faci niște proiecte mai complexe. Merită clar să o ai în bibliotecă, fiindcă acoperă o gamă foarte largă de subiecte și chiar dacă nu o să o poți să citești cap-coadă, din scoarță în scoarță, fiindcă e destul de mare, îți va oferi pe măsură ce ai nevoie o bază teoretică și practică foarte solidă. Și partea bună este că e și agnostică de limbaj, adică folosește engleza și pseudocodul, nu descrie algoritmi într-un limbaj anume. Deci e utilă pentru orice fel de specializare și de limbaj de programare. A doua carte despre care vorbim este prima carte de Robert C. Martin, adică de Uncle Bob, pe care vreau să vă recomand. Prima din cele trei pe care vreau să vi le recomand astăzi. Clean Code, A Handbook of Agile Software Craftsmanship, de Robert Martin. Codul curat este o cerință esențială pentru orice programator odată ce trece de juniorat și în majoritatea companiilor și echipelor în care vei lucra de programator, dacă nu scrii codul curat, vei fi taxat și chiar dat afară. Exagerez evident, dar se poate, pentru că poți afecta întregul business în mod negativ. Robert Martin, adică Uncle Bob, este omul ideal care poate să-ți explice bunele practici în a scrie cod curat, iar cartea asta e una din cele pe care le vei trata ca fundația carierei tale, de adevărat profesionist în domeniu. Vei învăța cum să diferențiezi între cod scris prost și cod scris bine, cum să scrii cod și să transformi codul nasol în cod bun, cum să formatezi codul pentru lizibilitate maximă, cum să implementezi gestionarea erorilor fără să ascunzi logica din cod, cum să scrii teste unitate și cum să faci test-driven development corect. Odată ce citești și îți asumi principiile din carte, te poți numi cu adevărat programator. E practic un test de maturitate și recomand călduros cartea fix din motivul ăsta. A treia carte, The Clean Coder, A Code of Conduct for Professional Programmers, tot de Robert Martin. Tot de la Uncle Bob, cartea asta vine să completeze cartea anterioară, introducând atât tehnici pragmatice de folosit în echipă și companie ca să stimulezi scrierea de cod curat și de calitate, cât și tactici interumane de convingerea colegilor, superiorilor și managementului să aloce resurse și timp pentru codul curat. De la introspecția deciziilor pe care le iei, când să zici nu, spre exemplu, și ce înseamnă când zici da în probleme de calitate a codului, cum să-ți faci managementul timpului și departe, până la abordarea problemelor care țin de conflicte, de deadline-uri, de manageri care nu te lasă să profesezi corect meseria. Practic, cartea asta te responsabilizează nu doar să înțelegi principiile de cod curat, ci și să le aplici în contexte reale, interumane, în care te vei afla cu siguranță pe parcursul carierei tale. A patra carte este Clean Architecture, tot de Robert Martin. Asta e a treia carte a lui Uncle Bob pe care o recomand cu căldură. Se referă la aplicarea principiilor de cod curat la nivel arhitectural și de design de aplicație, la nivel macro, dacă vrei. E esențială dacă vrei să fii un arhitect de aplicații bun și nu-ți dă doar niște idei vagi despre deciziile arhitecturale pe care le vei lua, ci spune exact cum să abordezi fiecare situație și posibile repercusiuni pe care le vor avea deciziile pe care le iei sau pe care nu le iei în gândirea și în construcția scheletului care susține practic dezvoltarea unei aplicații sau unui proiect.
de la principii esențiale pentru arhitectura software și exact cum poți să o dai în bară dacă le ignori, până la ce discipline și practici trebuie să adopți și tu ca lider, dar și echipele de sub tine, ca să mulezi un proiect pe nevoile de business și pe niște baze sănătoase de care au nevoie proiectele ca să crească frumos. A cincea carte este Head First Design Patterns de Eric Freeman, Kathy Sierra, Bert Bates și Elizabeth Robson. Ediția a doua neapărat. Dacă lucrezi în software development, nu vrei niciodată să reinventezi roata. E mult mai eficient să te folosești de ceva ce alți oameni au construit și testat deja de sute sau mii de ori până acum. Lucrurile astea se numesc design patterns și sunt prezente în cartea asta. E practic o listă de probleme și rezolvările lor predilecte cu care s-au zbătut deja suficient de mulți oameni care și-au dat seama că nu există o modalitate mai bună să rezolvi problema respectivă și practic au standardizat o modalitate pe care poți să o folosești și tu. Dacă te folosești deci de ele, poți să îți petreci timpul rezolvând lucruri mai interesante, spre exemplu probleme pe care nu le-a mai avut nimeni până acum și cu care te confrunți și tu în proiectul care lucrezi acum. Cartea 6, Refactoring, Improving the Design of Existing Code, de Martin Fowler și Kent Beck, ediția a doua. Un citat celebru de-a lui Fowler, care e, apropo, un programator foarte, foarte bun, zice că orice prost poate să scrie cod pe care să-l înțeleagă calculatorul, dar doar programatorii cu adevărat buni scriu cod pe care îl înțeleg și oamenii și colegii lor. Refactorizarea codului este una din activitățile critice de care chiar ai nevoie ca să-ți păstrezi proiectul curat și ușor de înțeles și parcurs de oricine, performant și fără spaghetti prin el. Apropo, dacă nu știi ce înseamnă spaghetti code, ai o descriere pe site-ul ăsta. Practic e un termen folosit ca să descrie cod care e all over the place și care rezolvă problemele foarte alambicat. Cartea asta îți explică exact ce este refactorizare și de ce ai nevoie de ea. Practic cum să o faci eficient, indiferent de ce limbaj de programare folosești. Și cel mai util dintre toate îți sugerează exact când ar trebui să-ți dai seama că o bucată de cod are sau nu nevoie de refactorizare. E un skill foarte bun de avut, mai ales pentru programatorii cu ceva mai multă experiență. Cartea numărul 7, Continuous Delivery. Reliable Software Releases Through Build, Test and Deployment Automation, de Jez Humble și David Farley. Când ești programator, vine din când în când momentul să livrezi munca ta și să o combini cu munca colegilor și în felul ăsta să îndeplinești obiectivele de business ale companiei și să faci utilizatorii produsului pe care îl construiești fericiți. Procesul ăsta e destul de complex, e riscant și ia destul de mult timp. În cartea asta poți învăța cum să livrezi calitate, practic, în mod incremental, validat și eficient. Deci poți practic să înveți cum să automatizezi procesele care mănâncă cel mai mult timp, așa încât tu să te concentrezi pe alte lucruri mai importante. Și practic pe cum să faci echipa în care lucrezi mai eficientă și mai fericită datorită lipsei durerilor de cap asociate deploy-urilor. Practic cartea te învață să faci deploy și să-l faci în mod eficient și automatizat. Cartea numărul 8 este The Mythical Man Month, Essays on Software Engineering de Frederick Brooks Jr., ediția aniversară. Ediția, apropo, din 1995. Îți recomand cartea asta, chiar dacă e veche, tocmai pentru că a rezistat foarte bine testul timpului. Puține cărți despre managementul proiectelor software au fost așa de impact cum a fost cartea asta și e valabilă și azi. Mai exact, e o combinație de statistici legate de natura muncii în software, împreună cu opinii și interviuri relevante care pun punctul pe i când vine vorba de managementul proiectelor complexe. E și practic un manual de istorie, fiindcă e scrisă de mult de tot și situația de atunci e comparabilă totuși cu prezentul, surprinzător. Și în plus e și un mod de a evita greșelile trecutului. Deci dacă te pasionează aspectul ăsta al programării, îți recomand să iei cartea asta. Cartea numărul 9 se numește Code Complete, de Steve McConnell, ediția a doua. Una din cele mai bune ghiduri practice de programare, cartea asta a fost scrisă inițial acum mai bine de 10 ani și completată recent folosind tehnicile ceva mai moderne. Vei putea vedea exemple concrete de cod care ilustrează felul cum să rezolvă anumite probleme și vei experimenta soluții derivate din cercetare, din abordarea științifică și mai ales din experiența directă cu software-ul real comercial. Cartea asta te învață să faci tot posibilul, să ai o complexitate minimă și creativitate maximă în cod, să folosești colaborarea în mod eficient, să aplici tehnici de programare defensivă, să scoți în evidență erorile mai repede pentru a le putea rezolva și așa mai departe. Cartea numărul 10 se numește The Pragmatic Programmer, From Journeyman to Master, de Andy Hunt și Dave Thomas, ediția a doua. Dintotdeauna programatorii au avut o problemă cu transformarea unor cerințe de business în specificații tehnice și mai apoi în cod funcțional care să facă userii fericiți. Sau nu știu dacă o problemă, dar cu siguranță e un challenge pentru oamenii care scriu cod să facă asta. Toate aspectele tehnice din spatele transformării unei specificații într-un moment de fericire replicabil pentru toți userii sunt tratate destul de bine aici. De la învățare continuă la evitarea duplicărilor de informații și cod, de la folosirea corectă a uneltelor până la concretizarea cerințelor, de la protecția împotriva vulnerabilităților și modalități de a crește echipa în mod armonios,
până la responsabilitate personală, testare continuă, practic le aveți pe toate aici. Cartea numărul 11 intră într-o tehnologie anume, care e foarte, foarte la modă în ziua. Artificial Intelligence, A Modern Approach, de Stuart Russell și Peter Norvig, ediția a 3-a. Inteligența artificială e unul din cele mai util de învățat domenii în programarea modernă dacă ai la ce să o folosești. Pentru că nu toți avem la ce să folosim inteligența artificială, cel puțin în momentul ăsta. Practic, nu toate problemele tehnice se pot rezolva cu inteligența artificială, dar cu siguranță e util să știi despre ce e vorba măcar, ca să poți decide dacă să o folosești sau nu. Cartea asta e una din cele mai bune din domeniu, e folosită la cursuri în facultăți importante din toată lumea și acoperă toată problematica AI-ului. Agenți logici și inteligenți, tehnici de căutare, jucarea de jocuri, sisteme de constrângeri și ținte, logică primară, inferență, planificare, nesiguranță, decizii probabilistice, rețele neuronale, învățare asistată, comunicare, robotică, percepție. În principiu le are pe toate și un punct bun de plecare. Cartea numărul 12 revine la o temă abordată inițial. Algorithms, de Robert Sedgwick și Kevin Wayne, ediția 4. Ne întoarcem practic puțin la algoritmi ca să menționez cartea asta neapărat, care e și ea de referință în domeniu, în special pentru oamenii care vor să scrie Java. Uitați-vă pe review-uri și decideți care din cele două vă e mai utilă, dar eu cred că e musai să aveți în bibliotecă măcar una din cărțile astea de algoritmi. Diferența între cartea de față și cea de Corman este că folosește Java, cum ziceam, ca să explice algoritmii, și are și un site companion, care arată cam așa și practic prezintă cartea și problemele în format downloadabil în Java. Pe de altă parte, Corman folosește pseudocod și de asta mie personal mi se pare Corman cea mai bună pentru că se aplică la absolut orice limbaj de programare vrei să înveți. Ideea este că a cunoaște algoritmii cei mai folosiți în diversele probleme în care ei intervin e ca și cum ai învăța gramatica unei limbi străine. Sigur, poți să supraviețuiești fără să o știi, dar o să râdă toată lumea de tine când vorbești și o să te considere un neofit ineficient, indiferent câtă experiență ai în folosirea limbii respective sau a programării în general. Cartea numărul 13, Git for Humans, de David Demery. Git-ul e cea mai bună modalitate să faci managementul codului, a surselor și a resurselor în general de orice fel în cadrul unui proiect. Prin Git poți versiona, păstra istoricul, dezvolta în paralel cu colegii tăi și disemina cunoștințe dacă îl folosești corect. Iar cartea asta e una din cele mai directe și nepretențioase modalități de a învăța cum să te descurci în Git. Am mai menționat-o și în videoul meu despre cărți de frontend de care ai nevoie, pe care poți să-l găsești chiar aici, în linkul de mai sus. Și vorbind despre cărți despre care am mai vorbit deja, cartea numărul 14, JavaScript The Good Parts, de Douglas Crockford, e o carte despre care am vorbit deja, tot în lista de cărți de care ai nevoie ca să fii un front-end developer bun. Și am mai menționat-o pentru că e una din cele mai bune cărți care vorbește în mod deosebit despre părțile bune ale JavaScript-ului, care devine, dacă nu e deja, cel mai popular limbaj de programare din lume. Crockford e unul din oamenii care a pus bazele JavaScript-ului modern și deci e o sursă foarte reputabilă de informații legate de ce ar trebui să știi despre limbajul ăsta care e destul de permisiv. Asta înseamnă că te învață cum să nu-l folosești în așa fel încât să regrezi mai târziu. Pentru că cu siguranță poți face asta în JavaScript, adică poți regreta mai târziu codul scris anterior. Practic acoperă sintaxa, obiectele, funcțiile, moștenirea, vectorii, expresiile regulate, metodele, stilul codului și tot ce trebuie să te dezveți din a folosi ca să poți folosi preponderent lucrurile bune, așa cum trebuie. Eu personal iubesc cărțile de bune practici și asta e una pe care trebuie să o aibă orice front-end și full stack developer. Și în final, cartea numărul 15, Structure and Interpretation of Computer Programs, de Harold Abelson, Gerald J. Sussman și Julie Sussman. Dat fiind faptul că manualul ăsta e folosit de MIT de foarte multă vreme încoace pentru a introduce studenții în programare, nu o să zic foarte multe despre ea. Doar că merită citită printre primele pentru că pune bazele cunoștințelor despre cum funcționează calculatorul, cum sunt structurate limbajele și compilatoarele, cum interacționează ele cu hardware-ul, cu memoria și cu restul resurselor și cum ar trebui să abordezi tu învățarea lucrurilor ăstora ca să ai o bază foarte solidă pe viitor. Când am scris articolul, care cuprinde deja toate cărțile astea, m-am ofticat puțin fiindcă am inclus doar 15, pentru că mai sunt și altele care sunt foarte interesante, mai ales dacă ai anumite nevoi specifice. Așa că le voi menționa doar așa tangențial. The Art of Computer Programming, sunt 4 volume, e un set practic de cărți de Donald Knuth. Code, The Hidden Language of Computer Hardware and Software, de Charles Petzold. Cracking the Coding Interview, 199 Programming Questions and Solutions, de Gail Lackman McDowell. Blockchain Basics, A Non-Technical Introduction in 25 Steps, de Daniel Drescher. The Algorithm Design Manual, de Steven Schiena. Release It, Design and Deploy Production Ready Software, de Michael Nygaard. 7 Languages in 7 Weeks, de Bruce Tate.
apropo, care mai are o continuare, care se numește 7 More Languages in 7 Weeks. Coders at Work, Reflections on the Craft of Programming de Peter Siebel, The Self-Taught Programmer, The Definitive Guide to Programming Professionally de Cory Althoff. Și asta e una din cărțile mele de suflet despre muncă în general, nu numai despre programare. It Doesn't Have to Be Crazy at Work de Jason Fried și David Hanson, care acum sunt faimoși și cofondatori ai Basecamp. Bun, am trecut prin cărți, dar totuși, cum ar fi ideal să înveți programare? Cărțile sunt o modalitate destul de seacă, destul de stearpă de a acumula informațiile astea și sigur există o modalitate mai bună. Ce vreau să zic? E nevoie să ai cărți, dar cărțile completează niște lucruri, nu neapărat le fundamentează. Așadar, niciuna din cărțile de mai sus nu este un substitut pentru învățarea practică, pentru experiența practică pe care o ai codând propriu-zis. Dacă vrei să te apuci de programare, n-ai nicio șansă să înveți programare decât dacă faci multă practică. Și dacă nu știi exact cum să procedezi, e simplu. Pasul 1. Alegeți un domeniu. Vrei să fii programator în zona aplicațiilor web, a site-urilor, în zona aplicațiilor mobile, în zona jocurilor, în zona aplicațiilor desktop, în zona aplicațiilor pentru alte dispozitive sau orice altceva. Ideea e să-ți alegi un domeniu pentru că în felul ăsta poți alege și un limbaj care să-ți acompanieze muncă. Fiecare din domeniile astea are câte un limbaj predilect, care e recomandat cel puțin pentru începători și nu numai. Pasul 2. Pentru fiecare domeniu ales anterior există câte un limbaj de programare pe care ar fi ideal să-l înveți, dar înainte de a ajunge acolo poți începe de la un limbaj mai simplist. De exemplu, Python e un exemplu excelent de limbaj de programare pentru începători, pentru că e destul de generic și destul de simpluț, însă nu e musai să înveți Python tot timpul. Dacă vrei să înveți ceva specific fiecărui domeniu, recomand JavaScript pentru web, C# pentru mobile, jocuri și aplicații desktop, Java pentru desktop și device-uri și incidental, cam astea sunt cele mai populare limbaje de programare de astăzi, cel puțin conform studiului HackerRank. Ia să ne uităm exact. Uite, JavaScript, Python, Java, C#, C++, PHP și așa mai departe. Și aici e și topul. JavaScript pe primul loc, Java pe locul 2, C pe locul 3, Python pe locul 4 și așa mai departe. Pasul numărul 3. Pentru oricare din limbajele de mai sus și nu numai, găsește tutoriale gratuite pe YouTube sau pe Google, care să te treacă prin limbaj și să te învețe sintaxa, ceva algoritm de bază și să te treacă prin caracteristicile limbajului, de la type system la structuri de date și variabile, de la design patterns la bune practici. Spre exemplu, pentru JavaScript, voi publica fix următorul video cu toate materialele de care ai nevoie ca să înveți corect JavaScript și să declari că îl știi ca lumea. Așa că stai pe fază. Ca regulă de bază te poți baza pe niște resurse reputabile pentru fiecare în parte. Spre exemplu, FreeCodeCamp sau Scrimba pentru Python, Microsoft.NET pentru C# sau Learn Java Online pentru Java. Pasul numărul 4. Apucă-te de rezolva probleme de algoritmică pe HackerRank sau pe LeetCode. Aici practic găsești exemple practice de algoritmi puși în context pe care va trebui să-i folosești cu orice limbaj de programare preferi, să rezolvi problemele care sunt din ce în ce mai grele și pe care ți le pun platformele astea la dispoziție. Uite, poți, spre exemplu, să sortezi după dificultate. Ăsta e un exemplu de problemă, Birthday Cake Candles. Și din câte vezi, ai un drop-down aici în care poți să-ți alegi limbajul de programare preferat. Ideea e că ai și award-uri de strâns, e destul de gamified, așa? Award-urile astea le poți chiar pune în CV, fiindcă sunt achievement-uri reale. După ce termin site-urile astea două, fă uz și de Code Wars și de Coding Game, care abordează situația similar cu niște mici diferențe. Primul e mai social și al doilea e mai gamified, cum se vede. Și în sfârșit pasul 5. În timp ce înveți practic, sau după ce faci asta, comandă-ți și cărțile de care am zis adineauri și parcurge-le dacă vrei să fii un programator cu adevărat bun. Cum am zis și în videoul despre frontend, cărțile nu sunt absolut esențiale ca să înveți programare, pentru că poți, în teorie, să dobândești un minim de cunoștințe și din tutoriale și cursuri și chestii online. Numai că în cărți ai foarte informație concentrată și foarte, foarte bine organizată, care să te ajute pe tine să înțelegi cele mai bune practici și să evoluezi în carieră. Cu siguranță există niște cărți esențiale pe care trebuie să le ai de la început, cum e cartea de Corman de Algorithms, iar pe restul le poți lua pe măsură ce avansezi în carieră și simți nevoia să devii tu mai bun sau mai bună. Nimic nu bate experiența practică. Și dacă vrei să te și angajezi ca programator, ar fi bine să-ți pregătești un portofoliu consistent de proiecte, prezentate nu doar sub formă de cod sursă de pe GitHub, ci ca pe ceva stabil, live, deployat, eventual ca studii de caz dacă sunt suficient de complexe. În felul ăsta, omul care îți evaluează aptitudinile, recruiterul sau hiring managerul, va înțelege exact ce știi să faci. Și în plus, ai nevoie să-ți pui și la punct CV-ul, pentru care am și un articol și un video chiar aici, și să folosești și platformele de joburi eficient. Spre exemplu, pentru LinkedIn am o serie întreagă de videouri și un articol pe tema asta. Dacă ai fi vrut astăzi să afli despre un limbaj anume,
Scrie-mi, te rog, în comentarii despre ce limbaj e vorba și o să încerc să găsesc resurse și materiale care să te ajute special pe tine pentru limbajul ales. Așa cum ziceam și mai devreme și în videourile precedente, următorul meu video va fi un deep dive în toate materialele de care ai nevoie ca să înveți JavaScript eficient, de la cap la coadă, de la zero. Și dacă se strâng suficiente comentarii care să-mi indice și faptul că sunt alte limbaje foarte populare pentru care aveți nevoie de un astfel de video, voi face și un astfel de video pentru limbajul respectiv. Ca de obicei, dacă ți-a plăcut videoul ăsta, aș aprecia dacă mi-ai lăsat un like. Dacă nu ți-a plăcut, lasă-mi un dislike și explică-mi în comentarii cum aș putea să îmbunătățesc data viitoare contentul pe care îl fac. Evident, dacă vrei să stai la curent cu conținutul pe care îl voi crea de acum încolo, cu ce mai postez, de la live-uri și până la videouri despre resurse, cărți și sfaturi despre cum să obții o carieră în IT, apasă, te rog, mai jos pe subscribe și apoi pe clopoțel și pe toate notificările. Sper că te-a ajutat lista de astăzi de cărți. Îți urez spor la treabă, la exercițiile practice, la tutoriale și la citit și ca întotdeauna succes în carieră.